Care simți că a fost prețul pentru tine? Cel mai greu de dus? Da, din toată experiența sportivă. Popularitatea. Pentru că acum sunt mult mai bine, dar eram o fire foarte introvertită, nu-mi plăcea centrul atenției deloc, dar deloc. La 7 ani, 8 ani, când mergeam la Centrul Național de Tenis și jucam turnee, știi parcarea din spate. Mă duceam acolo să mă încălzesc ca să nu mă vadă nimeni. Deci eram la modul că mă ascundeam de oameni. Și 12-1 am luat bătaie. Deci n-am putut nici măcar să mă concentrez, să fac ceva pe teren. Calmitatea pe teren, într-adevăr, mi-a dat de furcă. N-am reușit să stăpânesc emoțiile și impulsivitatea. Indiferent ce se întâmpla de la finalul punctului trecut, erai pregătită și competitivă. Adică nu exista să renunți la următorul punct după o ieșire, să zic așa. 3 luni, să ne înțelegem, 3 luni am fost în depresie totală, adică mă trezeam plângând și era dramă în capul meu și în sufletul meu. Dar de a doua zi m-am ridicat și m-am dus la antrenament. Am pierdut finala și eu eram bucuroasă. Și m-am dus la antrenori, la echipă și le-am spus, următoarea finală o voi câștiga. Nu e noroc. Zice, tu singură ți-ai oferit șansa să devii ce ai devenit. Dacă ar fi să alegi un ingredient al tău care te-a ținut în joc toți anii ăștia, care ar fi? Disciplina. Am luptat un pic să nu mai am, pentru că toți cei de pe lângă mine îmi spuneau, nu mai ești la tenis. Viața e altfel. Viața de zi cu zi e altfel. Relaxează-te și tu. Ce fel de om a trebuit să devii ca să ajungi campioana Simona Halep? Main Ingredient nu este despre performanță, este despre ce se întâmplă în interiorul ei, despre lucrurile care nu se văd, despre gânduri, despre resetări, îndoieli, despre momentele în care nu mai știi dacă ești pe drumul cel bun, dar alegi să continui. Cu fiecare invitat desfacem povestea, strat cu strat, până ajungem la ce a contat cu adevărat. Momentul de reset, decizia care a schimbat tot și mai ales ce a ținut în joc atunci când rezultatele nu apăreau. Pentru că, de cele mai multe ori, diferența nu se vede, se simte. Main Ingredient este un proiect Mindset Match în colaborare cu Mind Architect. Acest proiect e pus în mișcare de Crivit, brandul Lidl de echipamente și îmbrăcăminte sport. Performanța în sport este adesea măsurată în trofee, clasamente și momente de glorie. Dar în spatele fiecărui rezultat există ceva mai puțin vizibil. Felul în care un sportiv gândește, felul în care răspunde la presiune și felul în care se ridică după momentele grele. Invitata acestui episod este una dintre cele mai mari sportive din istoria României, Simona Halep. Campioană de Grand Slam, lider mondial și un exemplu de disciplină și reziliență. Într-un sport în care presiunea este constantă. În această conversație nu vorbim doar despre trofee, vorbim despre proces, despre înfrângeri, despre momentele în care trebuie să continui chiar și atunci când nu mai e sigur. Pentru că, în final, performanța nu este doar despre talent, este despre caracter. Iar întrebarea care stă la baza acestui podcast este simplă. Care este ingredientul principal care te ține în joc? Bine ai venit, Simona! E o bucurie pentru mine să purtăm încă o discuție despre procesul jucătorului de tenis, despre transformarea omului în acest proces, dar și despre pasiune, bucurie și tot ce ne oferă acest sport. Noi avem multe discuții și de fiecare dată tot ajungem la lucrurile astea și mă bucur că acum le înregistrăm și putem să le împărtășim cu cei care sunt pasionați. Deci, bine ai venit! Bine te-am găsit, Horea, și mulțumesc pentru invitație. Și pentru mine este o bucurie, nu fac des astfel de lucruri, dar acum chiar îmi face plăcere și sper să putem împărtăși cât mai mult pentru copilași și pentru cei interesați. Cu siguranță își vor lua multe lucruri esențiale de aici. Tu cum stai cu memoria? Ți-aduci aminte meciuri de tenis? Retrăiești momente din cariera ta acum?
Acum, după o perioadă destul de lungă de când m-am lăsat de tenis, de când m-am retras, mi-aduc aminte așa, mai am flash-uri. Din copilărie, nu foarte multe, doar niște meciuri pe care eu le-am trăit, cum să spun, foarte, foarte... poate și cu durere, și cu plăcere, și cu euforie, și cu întristare, pot să spun, multe întâmplări, dar nu pot să-mi aduc aminte chiar toate meciurile. Care sunt cele mai aprinse amintiri care îți vin? Păi am cam 2013, vorbesc de partea profesionistă, 2013 turneul de la Roma, parcă toate meciurile le simt și acum când mă gândesc. She is a two-time winner here, closer to the semifinals. Breaks her in the Am meciuri când eram copil la turneile de la Galați, când aveam o bătătură foarte mare în palmă și am jucat și am câștigat turneul. Am multe și de la Criteriu de Primăvară din București, sunt de la Club Sen, care era pe vremuri la Constanța. Am primit, țin minte, aveam 6 ani și puțin și am primit un trofeu pentru cea mai tânără participantă, dar am pierdut, cred că în turul 3. Am amintiri destul de ok, dar nu foarte multe, într-adevăr. Îți mai aduce aminte, dacă te gândești la perioada aia de la Club Sen, din Mamaia, ce iubeai tu cel mai mult la tenis atunci? Atunci, eu cred că întotdeauna am iubit competiția. Adică dorința de a juca, de a fi competitivă și de a câștiga. Mi-am dorit din prima clipă să fiu bună. Asta mi-aduc aminte 100%. Și când ai simțit că experiența se transforma către o carieră, sau că identitatea ta se muta către o identitate de jucătoare de tenis? Ai un moment aparte când ai simțit asta? Da, la 14 ani am stat de vorbă cu părinții mei. Bine, eu de când am început tenisul am fost foarte profesionistă, adică nu am lipsit, am discutat și cu părinții înainte să vin aici, că mă ajută și ei să-mi aduc aminte niște lucruri și chiar i-am întrebat cum eram când eram foarte, foarte mică și mi-au spus că niciodată nu au tras de mine să merg la antrenament și că de fiecare dată eram foarte disciplinată, adică mi-aranjam termobagul, mi-aranjam hainele, încălțările, eram cu totul la punct atunci când plecam la antrenament. Și mi-au spus că aveam dorința de a respecta cumva programul și de a respecta, ei spun acum, de a respecta tenisul. Deci din prima clipă am avut respectul ăsta față de sport și plăcerea, pasiunea că trebuie să fiu acolo fiecare zi. De unde ai luat asta? Nu pot să-mi dau seama, pentru că am mai spus treaba asta. Cumva tenisul m-a ales pe mine, pentru că la 4 ani și jumătate nu știam dacă eu vreau să joc tenis sau nu, știam doar că trebuie să mă duc la teren, îmi făcea plăcere și că aveam un program foarte, foarte strict. Datorită fratelui meu am ajuns la tenis, pentru că m-am dus cu părinții să-l luăm de la un antrenament la Castel, în Mamaia, și atunci am luat o rachetă și am început să joc. Deci a fost cumva o alegere reciprocă.
Și ai zis mai devreme de prezența lor acolo, prezența părinților. Acum îți aduce aminte de atitudinea lor în acei ani care te-a ajutat atunci în primii ani să înțelegi și să începe această călătorie a tenisului? Ce poți spune despre felul în care erau ei atunci? Părinții mei nu au fost foarte cunoscători de tenis. Tatăl meu a practicat fotbalul în trecut, când era tânăr, nu la un nivel foarte profesionist, dar foarte dedicat din prima clipă și până s-a lăsat că s-a accidentat. Mama antisport, adică nu a avut treabă cu sportul, dar mama a fost cu disciplina, cu ordinea, cu faptul că nu trebuie să fii delăsător, trebuie să fii acolo 100% când faci ceva. Amândoi au susținut copilul Simona, nu neapărat performanța, pentru că eu nu cred și sunt convinsă că ei știau despre ce este vorba și cum o să fie și ce trebuie să facă. Cred că de la sine, toți patru, că și fratele meu a fost câțiva ani în tenis atunci la început, toți patru cumva ne-am găsit drumul. Și tata a crezut nebunește, adică el a vrut ca fiica lui să facă tenis și să fie bună, dar nu știa ce înseamnă, cum o să fie și așa mai departe. Mama mea a fost un pic mai reținută. Tot timpul când veneam obosită de la antrenament îmi spunea: mamă, dar nu e prea greu pentru tine? Și cumva s-au combinat și am avut o balanță destul de bună, adică nebunia tatălui, dorința exagerată și mama care a fost... nu știu să găsesc cuvântul, a fost cumva protectoarea la copilul Simona și jucătoarea Simona. Și toți trei au fost foarte, foarte aproape de mine în tot ceea ce a însemnat tenis. Și mi se pare că atitudinea asta lor a rămas la fel de-a lungul carierei tale. Adică dacă e să ne uităm la cele momente și la ultimele momente, parcă nu s-a schimbat nimic. Total la fel și asta m-a ajutat tare mult să îmi continui drumul, să am aceeași pasiune față de tenis, chiar dacă am avut și momente grele în care simțeam că nu mai pot. Atunci când ziceam că nu mai pot, ei veneau și îmi spuneau: dacă nu mai poți, poți să te oprești, noi suntem alături de tine. Dar totodată, a doua zi veneau și ziceau: hai că se poate, dacă îți place și așa, trebuie să ai încredere în tine. Deci au fost super, super protectori și super susținători la ceea ce am făcut. Ce liniște cred că îți dădea faptul că nu este despre rezultate. Poți să te oprești oricând, dacă tu vrei asta. Sau poți să joci și atunci joci cu susținere. Adică nu era calea tenisului sau e nasol. Nu, niciodată. Viața din spate părea foarte bună. Da, nu, n-am avut niciodată problema asta cu părinții mei și mereu am spus că am fost un copil norocos să am astfel de părinți în sport, pentru că știi cum e, nu toți părinții știu ce trebuie să facă, dar unii nu vor nici să greșească, știi? Adică nu pot să-i judec pe cei care sunt un pic mai cu presiune sau mai îi presează pe copii, pentru că nici ei nu știu cum să gestioneze. Dar din punctul ăsta de vedere eu am avut o balanță și un drum foarte echilibrat în relația mea cu părinții. Tu învățai repede la tenis? Da. Învățai lucrurile repede? Instant. Și e un lucru sau o componentă a tenisului care ți-a fost mai greu să înveți? Cred că să fiu calmă pe teren mi-a fost greu să învăț și cred că n-am reușit. Dar în rest, nu. Numai că nu eram foarte deschisă să le pun și în practică. Adică slice-ul, de exemplu. La antrenament îl dădeam foarte, foarte bine și toți antrenorii îmi spuneau că uite, poți să dai, de ce la meci nu-l dai? Nu îmi venea natural și tot timpul alegeam ce mi era mie mai la îndemână. Păi de ce să dai cu slice-ul când poți să faci ce vrei cu reverul? Dar uneori să schimbi ritmul era bine. Da, știu, te înțeleg. Calmitatea pe teren, într-adevăr, mi-a dat de furcă, n-am reușit să stăpânesc emoțiile și impulsivitatea, dar oarecum, lucrând cu un psiholog mulți ani, m-a făcut să mă accept, adică să înțeleg că așa sunt eu și că asta mă poate ajuta, chiar dacă uneori e în defavoarea mea, de multe ori mă ajută să am focul de care aveam eu nevoie să câștig unele meciuri. Și
O să spun o frază, tu îmi spui dacă e adevărat. Asta e o înțelegere a mea când mă uitam la tine jucând. Puteai să te enervezi, să nu-ți convine ceva, se vedea. Adică se vedea când te enervai, dar când începeai următorul punct erai pregătită și competitivă să-ți joci. Da. Adică erai prezentă indiferent ce se întâmpla de la finalul punctului trecut, că te enervai, dai cu racheta sau, nu știu, țipai la cineva. Da, vorbeam foarte mult. Dar până ajungeai la următorul punct și îl începeai, erai pregătită și competitivă. Adică nu exista să renunți la următorul punct după o ieșire, să zic așa. Asta m-a ajutat tare mult, pentru că, așa cum ai spus, nu am renunțat, chiar dacă de afară părea. De multe ori am văzut multe critici că nu mi-a păsat de meci și așa mai departe. Nu, era doar ce transmiteam eu. Eram 100% pentru fiecare punct. Nu eram tot timpul pregătită mental după o fază în care eu vorbeam și mă supăram și așa. Îmi dăunau toate chestiile astea la următorul punct. Dar luptam și eram 100%, cum să spun, foarte pregătită fizic și mental cumva, sufletește să joc următorul punct. Părea că joci următorul punct cu intensitate, din nou. Da, exact. Așa se vedea. Dar ai avut și momente când ți-ai spus că nu-ți place? Și că nu-ți place tenisul, că e ceva acolo care nu-ți place. Nu, legat de tenis nu am avut nicio clipă și nu am spus niciodată până târziu că vreau să mă las de tenis, că nu mai pot să duc, să fac față. Ce nu mi-a plăcut, mi-au plăcut călătoriile și a fost cumva greu pentru mine, pentru că ăsta era punctul principal, trebuia săptămânal să merg în altă parte, cu avioane, cu tot felul de schimbări, dar la tenis nu. Mi-a plăcut mult, tot ce ținea de tenis. Ți-a plăcut și fiecare mare performanță vine cu un preț. Care simți că a fost prețul pentru tine? Cel mai greu de dus? Da, din toată experiența sportivă. Popularitatea. Pentru că acum sunt mult mai bine, dar eram o fire foarte introvertită, nu-mi plăcea centrul atenției deloc. Țin minte când îmi povestea tata că la 7 ani, 8 ani, când mergeam la Centrul Național de Tenis și jucam turnee, știi parcarea din spate. Mă duceam acolo să mă încălzesc ca să nu mă vadă nimeni. Deci eram la modul că mă ascundeam de oameni. Și nu mi-a fost deloc ușor în 2013-2014, după prima finală de Grand Slam, unde am simțit că toată atenția și toată dorința oamenilor să vorbească cu mine, să facem o poză, un autograf, m-a copleșit în perioada aceea. Critica din presă, nu am știut să o gestionez și am suferit mult. Mi-a fost greu pe partea asta și cred că a fost cel mai scump preț. Intimitate. Nu mai ai intimitate când devii atât de public. Ce ai făcut atunci? Ce te-a ajutat să gestionezi presiunea care venea din exterior, poate schimbarea care s-a produs în viața ta personală? A fost o schimbare majoră. Presiunea mi-a plăcut întotdeauna. Chiar discutam cu Darren de multe ori că eu trebuie să folosesc presiunea în favoarea mea și am învățat chestia asta și începuse să-mi placă. Cumva am transformat o greutate în plăcere, oarecum. Și mi-am tot repetat că presiunea e bună și te ține mai concentrat și ești mult mai atent pe ceea ce ai de făcut și cumva am atras-o în favoarea mea. Și a fost mai ușor de gestionat. Am mai discutat cu multe persoane, am avut persoane frumoase în jurul meu și m-au ajutat cu tot felul de sfaturi, dar nu știi cum e, nu te naști învățat cu astfel de lucruri. Cine își imagina că eu de la Constanța o să ajung poate cea mai cunoscută persoană din sport în România. Deci n-a fost ușor de gestionat. Plus așteptările care apăreau, gânduri în plus, dorințele celor din exterior, al fanilor, al unei țări întregi care te urmărește și vrea ca tu să câștigi acolo, cumva să-i reprezinți și pe ei, să câștige și ei prin tine. Tu simțeai lucrurile astea așa? Cum gestionai acea
presiune care venea din exterior, care era într-un fel reală, era prezentă, dar tu în același timp trebuia să-ți vezi de treabă și să te concentrezi pe ce ai tu de făcut. Nu mi-a dăunat din punct de vedere tenistic, în sensul că pregătirea mea a fost aceeași, nu am fost copleșită să nu mai vreau să mă duc la antrenamente sau să spun e prea greu, nu mai vreau chestia asta. Mi-a fost greu emoțional, aveam emoții înainte de meciuri foarte puternice, poate că erau așteptările oamenilor și cumva se transformau în tracul meu de la începutul meciurilor. Nu știu exact să definesc cât de mult m-a afectat presiunea de afară. Cred că am avut oameni buni, echipa mea a fost întotdeauna potrivită și m-au ajutat cumva să îmi dea încredere că pot. Țin minte un moment la Indian Wells în 2016. În 2015 am câștigat turneul și m-am dus la Vegas. M-a chemat Darren și m-am întâlnit cu Steffi Graf și Andrei Agassi. Și Darren le spune, uitați, Simona este foarte stresată că are de apărat titlul. Și a venit Ștefi la mine și mi-a zis, zice, tu trebuie să te gândești doar că ai fost capabilă să-l câștigi odată și cu siguranță vei mai fi capabilă să-l mai câștigi odată dacă e. Și dacă nu-l câștigi, merge viața tot înainte merge. Și atunci cumva m-am eliberat și am spus că nu trebuie să joc să-mi apăr punctele, ci trebuie să joc să fiu foarte bună săptămânal. De asta am spus mereu și la presă că fiecare turneu, fiecare săptămână pentru mine era totală. Adică eu niciodată nu m-am pregătit 2 luni înainte pentru un Grand Slam. Adică să mă duc la Roma și la Madrid să mă pregătesc pentru Roland Garros. Niciodată. Tot timpul am luat fiecare turneu 100%. Wow. Asta e o lecție foarte bună de a fi prezent, de a juca. Tenisul ne învață asta într-un fel, să joci fiecare punct, să joci fiecare set, fiecare match, fiecare turneu. Dar până să ajungi la marea performanță, în perioada ta de formare, îți mai aduci aminte pe ce te concentrai tu cel mai mult? Dacă ne gândim la anii ăia de juniorat mai mult, înainte să devii o jucătoare profesionistă. Da. Sunt multe lucruri de spus acolo. Când am început cu domnul Daniel Dragu, 10 ani aveam, 10-14 ani, mi-am schimbat complet jocul. Adică devenisem mult mai agresivă. Deci intram în teren, făceam punct, luam cu el, mi-am perfecționat drive voleul. Deci mă duceam, luam de peste tot, eram total în aer. Și în aer în sensul că încercam să acopăr tot terenul. Atunci obiectivul principal era să lovesc mingea, să lovesc, să fac punctul. Mereu am fost focusată pe mine. Adică nu a contat. Am mai auzit în toți anii de carieră că unii sportivi, unii tenismeni se adaptează la adversar. Adică ei își aleg cumva jocul în funcție de adversar. Într-adevăr, ai o tactică înainte de la antrenor, înainte de meci, cum să joci. Dar eu știam că trebuie să fac niște lucruri pe teren și indiferent cu cine jucam, păstram aceste lucruri. Mă mișcam bine pe picioare, rever lung de linie, mai încercam să deschid terenul când puteam. Adică tot era despre mine. Și cred că asta m-a făcut să rămân cât se poate de realistă și cât se poate de cu picioarele pe pământ, că mereu am de învățat și mereu am de progresat. Cam asta a fost. Adică perioada aceea cu Daniel Dragu a fost importantă că mi-am schimbat jocul și am devenit mai agresivă. După s-au schimbat un pic lucrurile, am schimbat și antrenor și tot așa mi-am pierdut un pic drumul, dar consider că și perioada în care am jucat un pic mai defensiv, pe la 16-17 ani, m-a ajutat să pot să îmi fac jocul mai complet pe partea a doua a carierei, când am devenit profesionistă. Adică am știut și să fiu defensivă și să fiu ofensivă în joc. Cred că toate perioadele m-au ajutat foarte mult să devin ceea ce am devenit în tenis și am fost deschisă să învăț mereu când mi s-a zis să învăț ceva. Deci foarte multă atenție la tine. Da, și pe totală. Ce antrenezi tu. Totală. S-a schimbat asta? Nu. În vreo etapă a carierei până la final? Nu.
Nu? Și cred că asta m-a ajutat să, cum am spus, să rămân cu gândul că tot timpul trebuie să progresez. Și după eșecurile mari de pierdut finale de Grand Slam, am continuat focusată pe mine. Adică nu m-a interesat că, uite, n-am reușit, persoana respectivă a reușit și eu nu pot să câștig un Grand Slam. Darren chiar m-a felicitat după ce am pierdut finala din 2017 cu Ostapenko la Roland Garros. De manche à 1, 4-6, 6-4, 6-3. Mi-a zis că 3 luni, să ne înțelegem, 3 luni am fost în depresie totală, adică mă trezeam plângând și era dramă în capul meu și în sufletul meu. Dar de a doua zi m-am ridicat și m-am dus la antrenament. Și a zis că nu foarte mulți sportivi, după un eșec atât de mare, reușesc să revină atât de bine la antrenament. E asta una din lecțiile mari a carierei tale după un eșec de nivel eșec. Joci o finală de Grand Slam. Set 3-1. Ești, 3-0. Ești aproape, pierzi acel meci și după aia să îți demonstrezi reziliența și disciplina și puterea, chiar dacă nu te simți bine cu ce s-a întâmplat. Accepți starea, accepți că te simți în felul ăla, dar te duci înapoi pe teren a doua zi. Da. E asta una dintre cele mai mari lecții. Cea mai mare lecție și în viață, cred, și pentru viață. M-am învățat că orice e posibil dacă stai acolo și îți vezi de treabă și încerci și bați la ușă și adică nu trebuie să renunți. Și cred că în orice domeniu e important să nu renunți. Pentru că dacă nu renunți, îți mai oferi o șansă pe care nu ți-o oferă nimeni, doar tu singur. Una din frazele care apar des în interviurile tale și de asta. Uneori, performanța înseamnă doar să rămâi în joc. Sună bine. Sună bine. Nu e așa? Da. Dacă nu ești în joc și nu rămâi ancorat în ceea ce trebuie să faci, nu mai ai nicio șansă. Da, trebuie să fii prezent, să fii acolo. Câteodată, fără să te gândești, trebuie să faci ceva extraordinar. Doar să fii prezent și disciplinat, atent, implicat. Darren îmi spunea, dacă te duci seara și îți pui capul pe pernă și ești mulțumit cu ceea ce ai făcut în ziua respectivă, zice, asta trebuie să fie cel mai important lucru. Tu ai avut modele? Ai avut modele și mentori și ce te-a interesat pe tine la un mod? Ce voiai ce observai? Ce voiai să aduci în viața ta de la aceste modele? Să încep cu Andrei, cu Pavel. A fost cumva idolul meu pentru că mi s-a prezentat ca un idol când eram copil la LPS, la școala sportivă din Constanța. După aceea mi s-a dus privirea și atenția pe Justin Henin. De ce? Pentru că mi s-a prezentat având aceeași înălțime, eram pe la 1,60 și eu atunci când eram copil și cumva am urmărit-o. Mie mi-a plăcut întotdeauna să, între ghilimele de rigoare, să fur de la cei mai buni. Și eu ajunsesem să o urmăresc și pe Sharapova la un moment dat, pentru felul ei de a fi pe teren, pentru fiecare punct. Ea era 100% pentru fiecare punct. Ok, nu aveam nicio asemănare cu ea, dar mental și focus mi-a plăcut foarte mult. De la Serena am luat, Clijsters, agresivitatea ei, adică am încercat să iau de la toți jucătorii buni, știi? Adică nu am zis eu sunt așa și așa o să fac. Nu, am încercat să iau de peste tot. Așa că nu mai știu ce ai zis. Ca model. Da. Și ce am... Ca modele și ce căutai la model? Cum îți alegeai modelele? Modelele mi le-am ales realist un pic. Adică
ok, urmărești pe cineva, e modelul tău, dar trebuie cumva să te regăsești în persoana respectivă. Ba mă regăseam în înălțime, ba în agresivitatea de pe teren, ba în defensivă, ba poate și în mental un pic. Da, atitudine. Da, era un amestec. Nu puteam să zic, da, uite, îmi place cum arată, cum... Acum e un pic mai superficial totul. Adică dacă îi place unui copil o bandană și un echipament, își alege jucătorul preferat. Era mult mai deep în ceea ce ține de tenis. Da, și tu chiar ai jucat într-o generație foarte puternică, de jucătoare foarte puternice. Aveai acolo surorile Williams. O generație completă, complexă. Da. Toate stilurile. Mai erau Sharapova acolo, mai erau Azarenka, Muguruza, Radvanska, Kerber, Wozniacki, da. Diferite stiluri diferite, total. Cum te simțeai tu printre ele atunci? Ți-a fost frică de vreo jucătoare? Simțeai un pic de teamă când jucai cu cineva? Mă intimida Serena. Trebuie să recunosc că mă intimida prin forța ei, prin felul în care arăta. Sharapova nu pot să spun că m-a intimidat vreodată. Am avut un trac, poate înălțimea. Era foarte mare diferența între noi de înălțime și cumva aveam senzația că nu reușesc să fac față la loviturile ei. Dar a fost chestie mai mult mentală. În rest, mi-a fost greu și cu Kerber și cu Svitolina. Au fost meciuri grele, foarte grele. Dar nu pot să spun că am simțit frică față de cineva. Și poți să aduci aminte de momentul în care ai crezut că poți să fii numărul 1? Că ești numărul 1 și s-a întâmplat lucrul acesta? A fost un moment aparte? Îți spun cât se poate de sincer că nu am gândit cumva special să ajung numărul 1 mondial. Adică mereu am spus că dacă sunt numărul 1 fără Grand Slam, nu sunt un numărul 1 real. Așa mi-am zis de când am început să ajung acolo, aproape de șansa asta. S-a întâmplat, am pierdut vreo 3 șanse. La Cincinnati, țin minte, jucam finala cu Muguruza pentru numărul 1. Asta era în august. 12-1 am luat bătaie. Deci n-am putut nici măcar să mă concentrez, să fac ceva pe teren. Te gândeai prea mult. Da. La stresul ăsta că o să fiu numărul 1, că dacă nu reușesc din nou. Third time lucky for Simona Halep. Once again, the 25-year-old is one win away from reaching the top of the WTA tree and becoming world number 1. But the fact she's going for a towel has caught the line. Muguruza leads 3 games to 1. Well, what a first set of tennis that is from the Wimbledon champion by 6 games to 1. Another error from Halep and another break of serve. Muguruza leads 3 games to 1. Oh, we haven't seen her come forward too often like that, Muguruza, but it's long. And Muguruza can do no wrong. Game Muguruza. She's a game away from being crowned champion of the Western and Southern Muguruza Open. leads 5 games to 1. 3 championship points for Muguruza. In what has been a tough week for Spain, it is joy for Spanish tennis in Cincinnati as Garbiñe Muguruza becomes the first ever Spanish winner of the Western and Southern Open. Și după m-am relaxat, am spus că oricum obiectivul meu este să câștig Grand Slam, dacă e să fiu numărul 1, o să fiu. Și s-a întâmplat în octombrie, unde am câștigat contra lui Ostapenko. Mi-am luat revanșa. Și după, cu Grand Slam-ul, ca să fac o mică paranteză și aici, am jucat în Australia în 2018, finală cu Wozniacki. Am pierdut finala și eu eram bucuroasă. Și m-am dus la antrenori, la echipă și le-am spus, următoarea finală o voi câștiga. Adică sunt supărată acum, dar nu sunt foarte supărată. Am jucat bine în meciul ăla, eram epuizată complet fizic. Yes, she's had some tough moments, but she's proven she's a true competitor. As we have a look at the head-to-head, well, Caroline Wozniacki leads the series 4-2.
Beautiful. Not feeling well because they're putting... There's worrying signs. Okay. That, Well, that's going to hurt. That does hurt. Caleb is challenging the Coventry right in Salan. A response from Simona Halep. Just the limper again a little bit there. Being more relaxed on the return games and just come out being aggressive, put pressure back on. Oh wow, incredible hitting there from Halep. Angle, forcing the short ball. Oh! It's Caroline Wozniacki in a mammoth match. It's an epic battle. Third time lucky for Caroline Wozniacki. Well, it's not easy to talk now, but first of all, I want to congratulate Caroline. I just wanted to give my best every match, which I did, and I'm really happy that I could play the final again in a Grand Slam. Sad that I couldn't make it the third time, but maybe the fourth time will be with luck. Și s-a întâmplat în iunie la Roland Garros. It's a different year, a different tournament. I feel good in this position. I feel that I've worked pretty well since the last final I played, and that's why I'm again in this position. I'm just enjoying the moment. I'm happy about what I've done and looking forward to play. I will take it like a normal match, nothing special, just going there and treat it like the match before. And everything I have in my head is just to play my best tennis, to give everything I have, and to fight for every ball. It's going to be difficult. Obviously, she's #1 in the world for a reason. She's a great player. I've talked to my coach on good strategy and what I'm going to try to do to execute. I'm going to have to go out and compete and just do my absolute best. Cumva viața sau drumul meu m-a pregătit pentru toți pașii. Adică nu s-a întâmplat și gata. Pare că fiecare meci a fost o lecție din care ai învățat, ai făcut pași către... Visul pe care, da. Da, visul cel mare, către câștigarea unui Grand Slam, către numărul 1, dar au fost pași acolo, au fost multe etape de lecții prin care ai trecut și ai revenit și după aia ți-ai dat șansa să realizezi acest vis. Vorbeam cu o persoană destul de importantă și am spus că am avut și noroc în viață, și în tenis și în tot. Și mi-a spus, zice, nu e noroc. Zice, tu singură ți-ai oferit șansa să devii ce ai devenit. Și mi-a plăcut treaba asta și am învățat și din asta multe. Dacă ar fi acum, cu
o privire de observator asupra întregii experiențe. Dacă ar fi să alegi un ingredient al tău care te-a ținut în joc toți anii ăștia, care ar fi? Disciplina. Adică am senzația că fără disciplină ești haotic și când vorbesc despre disciplină, nu vorbesc despre să fii ordonat și să ai grijă de tot ce n-ai pe afară. Disciplina somnului, disciplina vieții, disciplina modului în care trăiești pentru ceea ce faci, pentru domeniul în care ești, disciplina antrenamentelor, disciplina vacanțelor, adică te duci bine, am avut 3 vacanțe mari și late, atât în perioada... Da, disciplinat. Disciplinat, exact. Dacă stăteam 2 zile și nu făceam nimic, deja creierul meu începea. De ce nu am făcut nimic? Dacă o să-mi fie greu când mă întorc. În permanență am trăit pentru tenis. Cred că asta înseamnă disciplină din punctul meu de vedere. Mai mult, sau dedicare? Sau cum? Da. Dedicare, disciplină. Da, acolo. E ca un fel de obsesie pentru asta. Da. Dar fără disciplină, pozitivă, obsesie pozitivă. Ți-ai păstrat această disciplină acum, după viața de jucătoare de tenis? Trebuie să răspund. Dar e ceva ce ai antrenat atât de mulți ani că e acolo. Este acolo, dar sincer am luptat un pic să nu mai am, pentru că toți cei de pe lângă mine îmi spuneau nu mai ești la tenis. Viața e altfel. Viața de zi cu zi e altfel. Relaxează-te și tu. Sau mulți mi-au spus că viața nu e ca și în armată. Știi? Că eu trăiam foarte cu program. Ce fac azi? Unde mergem astăzi? Unde mâncăm, când mergem, nu știu unde plecăm sau ceva. Deci tot timpul eram în alertă. Și prima dată după ce m-am retras, am fost la sală, așa ușor, și după m-am dus la duș. Și eu când făceam dușul, eram foarte grăbită și foarte strictă cu tot, haine, tot felul. Și am stat așa în duș, deci țin minte momentul, chiar am sunat-o pe mama și i-am spus, zic, în sfârșit m-am relaxat. Am stat în duș și am zis, nu mai trebuie să mă grăbesc nicăieri, nu mai am niciun program. Deci asta cumva m-a relaxat faptul că nu mai am program. Dar și pentru că ai lucrat cu disciplină și intensitate să construiești identitatea ta de jucătoare și acolo ai antrenat toate calitățile de care aveai nevoie. La ce calități lucrezi acum, după tenis? Cum vezi viața ta? Cum vrei să fii acum după tenis? Ai punctat bine. Îmi caut identitatea în afara tenisului acum. Adică nu e un proces ușor, nu e deloc confortabil să îți dai seama cum îți place să trăiești după o viață după o perioadă din viața ta în care ai trăit pentru ceva și numai pentru ceva. Acum încerc să-mi găsesc identitatea mea ca femeie, ca om în societate. Lucrurile sunt foarte diferite. Nu știu dacă ție la fel ți s-a părut, dar am senzația că nimic nu e la fel cum era atunci când jucam tenis. Relația cu oamenii, când ieși în oraș, când te duci la gym, nu mai trebuie să fii... Când intram în gym și când jucam tenis, puneam capul în pământ și numai de pregătirea mea mi-era atât. În rest nu vedeam stânga-dreapta. Acum intru, mai mult vorbesc decât fac gym acum, dar... E bine și asta, știi? Ajung la sală și după 30 de minute observ că n-am făcut nimic, că tot vorbesc. Ai voie. Pot, exact. Da. Și sunt în căutare de o identitate în afara tenisului. Sunt bine, sunt bucuroasă că am șansa asta, am tot ce-mi trebuie și nu am stres, dar emoțional nu e ușor, recunosc. Pot să vorbesc din experiența mea și e o schimbare mare, ți se schimbă toată viața, toate lucrurile pe care știai să le faci și eu am avut nevoie atunci de un an de reset. Am stat un an până ca să încep să-mi răspund la aceleași întrebări. Da. Și să-mi dau seama ce dar în anul ăsta, fac.
N-ai fost ca și amorțit? Ba da. Îmi veneau propuneri, îmi veneau idei și mi-era greu să spun nu, deși îmi setasem că, nu fac multe chestii. Vreau să-mi iau timpul ăsta pentru mine ca să descoper ce vreau să fac acum. Singurul proiect pe care l-am luat și am rămas aproape de tenis a fost rolul de capitan la echipa națională, care m-a ținut un pic acolo agățat cumva de ce... Și lucram să fiu detașat în pauze ca să îmi răspund la întrebările mele. Da. Deci asta a fost un proces și cred că este natural pentru orice sportiv care și-a creat o identitate atât de puternică, atâția ani de zile, vorbim de ani de zile. Și am jucat tenis 30 de ani. De 30 de ani am construit o identitate până să ajung în acest moment să îmi pun alte întrebări. Da. Să-mi vin alte răspunsuri. Deci e un proces. Eu am refuzat absolut tot primul an de după retragere. N-am avut deschidere, n-am avut energie pentru absolut nimic. Adică m-am închis complet, mi-a prins bine. Asta am simțit, asta am făcut. Nu știu dacă era mai bine să fiu altfel, mereu am făcut ce am simțit și a fost bine. Pare că a fost bine. M-am descurcat. Eu pot doar să te susțin în continuare să fii atentă tot la ce simți. Da. Intrăm într-un moment de final, așa sunt foarte multe lucruri interesante, aș putea sta o zi să te întreb lucruri. Pentru noua generație de jucători de tenis, de sportivi, nu numai jucători de tenis, dar și pentru copiii care poate fac mișcare, poate nu fac mișcare. Ce ar trebui să învețe un copil înainte de performanță din perspectiva ta? Îmi este foarte greu să asociez generațiile astea cu generația mea, pentru că acum copilașii sunt mult mai expuși, au mult mai multe tentații, au mult mai multă distragere de la ceea ce trebuie să facă. Vorbesc de parcă am 80 de ani, dar nu aveam atâtea, nu știu, poate nu le simt eu prea bine, dar eu nu m-am jucat niciodată pe calculator. Eu ieșeam afară, pe stradă cu vecinii și jucam fotbal, tenis, baba oarba, deci toate nebuniile de pe pământ, dar eram în colectivitate, tot timpul făceam mișcare. Acum am și eu 2 nepoței, sunt foarte prinși de tabletă, sunt foarte prinși de tot ce e online. Iar asta cred că eu îi distrag pe copii de la ceea ce ar trebui să facă și de la focusul pe care un copil trebuie să-l aibă atunci când vrea să facă performanță. Ca să faci performanță, cred că trebuie să-ți croiești cumva, să-ți creezi cumva sau... să-ți croiești, cred că e un cuvânt potrivit. Drumul, să-ți creezi drumul și să fii pregătit atunci când vine momentul să spui că vreau să fac performanță. Adică e o pregătire emoțională, psihică și fizică. Și acolo trebuie multă atenție, multă dorință de a face lucrurile așa cum ți se spune, să asculți. Copiii din ziua de azi ascultă mai puțin decât ascultam noi. Nu-i critic, Doamne ferește, ador copiii. Dar am senzația că atenția lor este distribuită în alte părți, unde online-ul, foarte mult. Deci, ce aș putea să sugerez este să fie mai disciplinați. Adică, împreună cu părinții, singuri nu au nicio șansă, pentru că ăsta e ciclul vieții, părinții să fie înțelegători pentru generația în care copiii lor cresc și cumva să aibă tactul, să aibă afinitatea de a le expune sau a-i îndruma pe copiii lor să se pregătească pentru o performanță în orice domeniu ar fi. Mi-am găsit greu cuvintele, dar sper să se înțeleagă cât de cât. Am înțeles. Părinții să-i susțină și să-i pregătească, să fie prezenți, atenți și poate, cum ziceai, ca să le distragem atenția de la tablete, de la tehnologie, să le ducem în altă parte. Exact, da. Să le creăm un mediu mai activ.
poate. Poate asta ar ajuta. Părinții să fie mai creativi și să ofere mai mult timp copiilor. Poate extra decât ne ofereau nouă părinții. Simona, de final, o să te rog să răspunzi scurt, un cuvânt, o frază despre câteva experiențe. Cel mai frumos moment trăit în tenis. Finala de la Grand Slam, de la Roland Garros 2018, când am câștigat-o. Dar după tenis. După tenis, încă o caut. Dreptatea. Încă o caut. Cea mai dureroasă înfrângere. Parcă mă leg doar de Roland Garros, dar cu siguranță 2017, cu Ostapenko finala. Acolo a durut bine de tot. Din circuit îți e dor de un loc, un om? O experiență? De momentul când am reușit să vorbesc deschis cu mai mulți jucători de tenis. Pentru că la început mi-a fost greu, nu vorbeam cu nimeni, eram foarte închisă și la un moment dat, nu mai știu exact momentul, dar cumva m-am deschis și salutam, vorbeam atunci am momentul ăsta în minte. Locul preferat unde te resetezi? Nu-mi trebuie o locație anume, acasă la mine. Acolo mă resetez cel mai bine și când dau de greu, stau o perioadă singură și acasă. Acolo mă simt în siguranță. Ce vrei să lași în urmă după cariera ta de jucătoare? Pasiunea pentru tenis, disciplina și faptul că m-am dedicat total. Super. Ultima întrebare de final. Poți să-ți iei un moment să te gândești, dacă simți nevoia. Ce fel de om a trebuit să devii ca să ajungi campioana Simona Halep? Mai puternică emoțional. Asta a fost, cred că, cheia succesului meu, pentru că fizic toată lumea muncește și eu am muncit. Tenis, poate ai talent mai mult sau mai puțin, cu ăla te naști. Înveți să fii disciplinat, înveți să te controlezi, dar atunci când devii mai puternic emoțional, ajungi la alt nivel spiritual, aș spune. Adică încrederea și puterea emoțională te face să crezi că poți orice și atunci când dai de greu, ai senzația că, indiferent cât de greu e, poți să mergi mai departe și să dovedești greul pe care îl întâlnești. Da, puterea emoțională. Superb. Îți mulțumesc, Simona. Și eu, Horia, și sper că am vorbit plăcut și sper să, cum am spus la început, copiii să ia de aici lucruri
pozitive și frumoase pentru ei. Cu siguranță asta o să-i ajute foarte mult și pentru mine a fost o bucurie. Mulțumesc! Și pentru mine. Mulțumesc, Horia! Ce descoperi despre tine în momentele când ai simțit că lumea nu mai e de partea ta? Sau nu mai... Nu am simțit asta. Și îți spun cât se poate de sincer. Și când am fost cu dopingul, nu a venit o persoană în 2 ani de zile să-mi spună ceva negativ. Că au spus la televizor, că au spus în spatele tastaturii. Dar mie personal n-am dat de greu și de respingerea oamenilor. Serios. Ce frumos că ți-ai creat cumva... N-am avut. Ai creat cumva universul ăsta cu oameni pe lângă tine în care să nu ai... Nu am foarte mulți oameni și nu vorbesc despre oamenii ăștia, pentru că ăștia au fost necondiționat alături de mine și n-au crezut niciun moment că am făcut ceva greșit față de tenis, dar oriunde mă duceam, la mall, că eu nu m-am ascuns nicio clipă, la mall, la sală, oriunde, în locații diferite, nu neapărat legate de tenis, n-am avut negativ. Așa, și m-am și închis, adică nu am citit ce se scrie, ce nu, că acolo, da, acolo nu pot să controlez și... Da, n-am simțit că oamenii nu sunt lângă mine nicio clipă. Voiam să te întreb, care este un lucru pe care îl faci acum și care poate să fie foarte basic și pe care înainte, datorită programului, intensității, nu puteai să-l faci înainte să te retragi? Să nu am program. Deci să nu am program. Acum am prea multe zile în care nu am program și asta cumva mă bucură. Adică mă bucur ca un copil că nu trebuie să fac nimic. Mai stau... Nu, asta e problema, că azi la 5:30 m-am trezit. Wow. Nu dorm mult, dar le nevesc în pat. Dar asta e foarte tare, că asta am descoperit eu atunci, că eu dacă nu-mi puneam nimic, dacă nu mă gândeam la nimic și mi începeam ziua, aveam senzația că trebuie să fac lucruri. Da? Dacă îmi setam aproape că, băi, astăzi nu am program, astăzi fac ce vreau, mă gândesc la ce mi-ar plăcea să fac, atunci îmi dădeam o direcție. Trebuia să ți-l pui ca task? Da. Adică nu face nimic. Exact. Da, exact, că altfel simțeam că... Îți impui. Da. Că ești pe pilot, trebuie să mă trezesc la 7, am antrenament, masă, somn, antrenament, antrenament. Da. Și eu îmi impuneam să nu fac nimic, adică să nu plănuiesc nimic. Mereu aveam planuri. Și poți să te mai întreb ceva? Da. Mi-a plăcut foarte mult că ai zis că îți cauți acum cine ești în afara tenisului. Cine crezi că ai putea fi? Păi nu vreau să mai fiu nimic altceva decât Simona, adică fără obiective și fără responsabilitate momentan. Să descoper ce îmi place, cum îmi place să trăiesc, ce plăceri... Am început să mănânc mai multe lucruri, nu mai mult, că am grijă, dar mai multe lucruri, adică înainte nu mâncam pentru că mi-era teamă să nu am ceva la stomac, să nu pot să fiu aptă. Adică tot stresul vreau să le elimin. Asta. Cu piept de pui. Da, paste goale, că deja acum mănânc cu sos, cu nebunie, da. Faci și o poză aici? Da.